Ne-am cunoscut la un interviu. Ea voia la casă, eu voiam să prind ceva la raft. Ne-au angajat. Ne-am îndrăgostit. Am suit-o în 139 și am dus-o la mama acasă. Am scos-o la film. Am dus-o cu barca în Cismigiu. La nuntă am avut sarmale în foi de viță. Gătea bine, vorbea puțin și se uita la meci cu mine. Făceam dragoste joia, sâmbăta și duminica după slujbă. Până într-o zi, când a pus rufele albe, l-a spălat.